Bună ziua, stimați cetățeni ai Comunei Cucerdea, Șeulia și Bord. Azi, în calitate de consilier local, m-am hotărât să fac acest filmuleț, ca în urmă cu câteva zile a avut loc evenimentul din 25 a 1 a 2025 cu Mica Unire, care s-a desfășurat în Comuna Cucerdea la Căminul Cultural, un eveniment național organizat de mine împreună cu câțiva oameni de suflet care au avut amabilitatea și puterea de a susține pe parte privată, deoarece eu am discutat în Consiliul Local în legătură cu acest eveniment și am fost luat în bajocură. De aceea, dragi cetățeni, dragi oameni buni ai acestei țări, eu vreau să vă mulțumesc în numele meu prima dată ca și consilier local. Vreau să vă mulțumesc încă o dată în numele meu ca și om acestei țări. Vreau să vă mulțumesc încă o dată ca și om a acestei comune, Cucerdea, Șeulia și Bord, pentru că ați participat într-un număr foarte mare la acest eveniment și mă bucur nespus de mult pentru că am reușit după mulți ani de zile pe parte social, cultural, artistică să aducem în localitatea noastră pe cei mai buni. Adică ansamblu profesionist Mureșu cu interpreții pe care sunt sigur că i-ați văzut și în direct, a fost transmis de o televiziune live, s-a văzut în toată lumea, inclusiv în Spania, Italia, Austria. Am fost sunat de mulți prieteni și mi-au mulțumit și m-au felicitat pentru evenimentul pe care l-am avut la Cucerdea. Dar nu totul e roz cum credem noi și de aceea am făcut acest filmuleț. Închei cu vă mulțumesc încă o dată și vă mai așteptăm în Comuna Cucerdea și acum o să intru pe câteva probleme mici pe care le-am întâmpinat pe parcursul câtorva zile după ședința de Consiliu din 23 a 1 a 2025. La depunerea mea pentru cererea de închiriere sau a Căminului Cultural din Comuna Cucerdea, pentru acest eveniment național, deci este un eveniment, nu am făcut evenimentul pentru mine, pentru Potor Ioan. Eu am făcut evenimentul, ca să se înțeleagă foarte bine, pentru comunitatea din Comuna Cucerdea, care este alcătuită din din trei sate, Cucerdea, Șeulia și Bord, la care am invitat, pe lângă ansamblu Mureșu, am invitat copiii de la școala din Șeulia, școala gimnazială. Noi nu mai avem în Cucerdea decât în Șeulia, cu anumiți copii, nu știu exact cât sunt, cam 70, pe cum am informația mea. Și datorită faptului că am primit un răspuns negativ din partea doamnei directoare, și nu-i prea frumos să știți, că știu că a fost o altă influență din spate, pentru a nu lăsa copiii, deci copiii Comunei Cucerdea, a școlii gimnaziale din Comuna Cucerdea, să aibă un program în acest spectacol cu două melodii patriotice pe care sigur le aveau pregătite pentru 1 decembrie, deoarece la noi în comună mai avem un eveniment care în fiecare an din 2018, inclusiv s-a făcut o pauză cu pandemia, s-a ținut un balul Unirii, la care și eu am participat de mai multe ori, de 2 ori, 2018-2019, după care am întrerupt datorită faptului că mi-am dat cu seama că este doar pomană electorală în care toată lumea vine, mănâncă, bea și se distrează și se duc mai departe. Deci nu a fost ceva concret care să facă o unitate mai concretă, dar interesă. În fine,
Și pe această cale am invitat chiar și toți preoții de la bisericile ortodoxe din Bord, din Șeulia și din Cucerdea, ca să fie o deschidere ameabilă din partea unui preot. Să știți că am fost nu refuzat, am fost dezamăgit de toți cei 3 preoți pe care din anumite motive am înțeles. Dar și aici au fost o mică influență din spate, adică din partea autorităților celor care conduc localitatea. Și pe această cale vă spun sigur, deoarece eu am crezut că suntem mai uniți, adică și dorim să avem o activitate în comună, împreună cu administrația locală și așa mai departe. Eu n-am venit în comuna asta să mă bat cu nimeni sau să mă lupt pentru asta. Eu mă lupt pentru idealurile, pentru drepturile și pentru informarea corectă a cetățenilor, deoarece în timp de 8 ani de zile de când această administrație are în frunte primarul de la PNL, să știți că cetățenii n-au fost informați și acum ghimpele și problema care îi este persoana mea. De aceea le spun liniștit că nu am nimic cu nimeni, doar doresc ca cetățenii Comunei Cucerdea să beneficieze de servicii cât de bine informate din partea administrației locale și să avem o colaborare cât mai bună pe toate planurile în Comuna Cucerdea. Și vă spun singura problemă, după ședința de Consiliu din 23, ei având un eveniment votat în data de 1 decembrie, Balul Unirii, care trebuia să se țină în data de 31 decembrie, deoarece în 1 au fost alegerile locale, au fost alegerile parlamentare și la Senat, au anulat fără motiv, fără nimica și încă nu știm banii respectiv unde. Eu mă gândesc că tot acolo în primărie au rămas, adică în bugetul local. Bun, dar conform, să revin la ședință, la terminarea ședinței din 23 asta am întrebat dacă mai sunt discuții sau alte informări către consilierii locali, la care i-am invitat respectos pe toți consilierii, inclusiv pe domnul primar și toți cei Consiliul Local al Comunei Cucerdea, am invitat la eveniment la care agramant domnul primar spune dacă nu făceam eu căminul, n-aveai unde să faci ora unirii. Deci asta este, domnule primar, este o rușinică, că dumneata n-ai făcut niciun cămin în Cucerdea, deocamdată. Au fost renovat cu fonduri europene și nu din banii dumneavoastră sau din banii mei. Au fost niște fonduri care s-au dat de la Comuniunea Europeană prin PNR și acum s-au blocat, să știți, să nu mai, că ați fost degeaba la București. Dar trufia cu care mă sfidează și ăsta în Consiliul Local, să știți că se va termina cât de curând, deoarece lumea va începe să priceapă despre toate problemele pe care le întâmpinăm. Și eu voi fi la curent cu toate și voi informa conform legii, deoarece nu se vrea transparență încă în Consiliul Local, doar că acel proces verbal nu poate să aibă acces toată lumea, că oamenii de 80 de ani nu are acces la internet sau la telefoane sau la laptopuri să știe ce s-a discutat în Consiliul Local. Și vă spun după ședință ce s-a discutat. La închiderea procesului eu am plecat, după care la întoarcerea mea dintr-o zonă din localitate, ce să vezi, încă era lumină la primărie în sala de ședință, unde s-au discutat câteva probleme fără mine, deci al 9-lea consilier, care eu mi-am câștigat dreptul de a fi consilier în Comuna Cucerdea datorită vouă care m-ați votat și m-ați pus pe lista de să vă reprezint în Consiliul Local și de aceea am obligația să vă informez corect. S-au discutat, acum văzând că eu am făcut acest eveniment organizat, despre organizarea de 8 martie a unui eveniment, dar nu știa că cum să fie acest eveniment, cu muzică, fără muzică, din banii primării, din banii oamenilor.
Deci vă spui sincer, aici cel mai corect ar fi să iasă public să spună cine dorește să participe la puncte, căminul cultural în data de 8 martie și așa mai departe. Taxa de participare pentru meniu sau pentru nu știu ce este de 150 de lei sau 200. Dar nu să întrebăm că aducem muzică, nu aducem pe banii primăriei și așa mai departe. Cum au făcut și până acum, ca să înțelegeți. Dragi cetățeni, din banii publici s-au plătit toate evenimentele care ei le-au desfășurat fără a contribui, cum să vă zic, la comunitate sau a participa mai multe persoane. Deci eu mă bucur la evenimentul din 25, au fost peste 200 și ceva de persoane. Pot să-i confirme exact domnul consilier personal a domnului primar. Și datorită faptului că în 3 luni de zile, datorită mie, candidaturii mele de a intra în Consiliul Local, și mi-am câștigat dreptul prin vot, vă mulțumesc încă o dată. Am detronat, cum v-am mai spus și data trecută, viceprimarul, deoarece ei nu au majoritate în Consiliu, că dacă ei aveau majoritate deja, fostul viceprimar, care este și penal deja cu dosar penal pentru evaziune fiscală, să știți că era iarăși viceprimar. Dar pe această cale să știți că am economisit undeva în jur de 21.000 de lei pentru primăria Comunei Cucerdea, care niciunul din consilieri de acolo nu cred că au economisit sau au depus ceva, dar că au participat și participă fără prea mult interes. Nu prea văd interes, dar interesul altor socoteli pe care le au ei bine pusă la punct de 8 ani de zile. Bun, haideți să mă duc mai departe și a doua discuție a fost că în Comuna Cucerdea, unde se află fosta zootehnie, unde avem 2 ferme bine dezvoltate, una de găini și una de tăuraș sau ovine ce avem acolo, au mai rămas câteva terenuri care nu sunt folosite și sunt în privatul Comunei Cucerdea. Este vorba de batalul de descărcare a gunoiului care era în ferma respectivă, este vorba de un bazin de apă care intrarea în fermă și un drum adiacent pe lângă fermă care mergea, ocolea ferma. Aici au fost propuse sau cerute de actualul proprietar la Diadrag, este vorba de în jur de 37 de arii, de pământ intravilan, cu drum, cu curent, cu apă, cu de toate. Deci ei presupun că au discutat în Consiliul Local, fără mine, că ar vrea să-l dea la firma asta SC Diadrag SRL. Deci este ultimul pământ de întregire a acestei ferme, ca, de exemplu, proprietarul respectiv să aibă pe deplin marea majoritate din fermă, adică toată ferma, împărțită în 2, că sunt 2 fermieri. Bun, și pe această cale eu mă gândesc că cel mai bine ar fi, conform, am înțeles că s-a făcut o evaluare așa rapidă, deci asta vine pe rapidul în gară. Deci o evaluare a venit de la Târnăveni, domnul respectiv pentru evaluare, s-au luat deja măsurile și acum se așteaptă să vadă cum poate să pună chestia asta în practică. Adică, eu aș dori să participe la o licitație corectă, dacă vrea să se vândă acest pământ, dar să știți că prețul unui metru pătrat de extravilan în Cucerdea se vinde între jur de 5 și 8 până în 10 euro. Extravilan. Nu vorbim de intravilan. Intravilanul, cu toate utilitățile și pus la punct, este minim 20 de euro. Nu știu acum cum va evalua acest evaluator, deoarece va intra în comisia de specialitate și noi, din consilierii locali, va trebui să votăm, adică va trebui 7 voturi ca să treacă hotărârea de consiliu pe care o va pune. Dacă nu se va face licitație normală, unde putem să participăm oricine, deci persoane fizice, persoane juridice interesate de aceste locuri din zootehnie. Ceea ce eu mă gândesc că au fost gândite de alți înaintea mea pentru a fi date cu dedicație. Dar acum rămâne la
aprecierea Consiliului Local, să vedem, fiindcă este un privat al Comunei cu Cerdea și trebuie să avem grijă de bunurile noastre, nu să le străinăm pe bani puțini. Bun. Cam atât a fost în legătură după ședință, discuții fără mine, deci fără consilierul local Ioan Potor, consilier al Comunei. Vreau să vă mai spui câteva cuvinte în legătură cu un eveniment care s-a petrecut în satul Bord. Este legătura cu, v-am mai spus, cu țeava respectivă care a fost tăiată fără a avea o aprobare sau un acord a proprietarilor de țeavă de gaz, care sunt locuitori ai comunei, ai satului Bord, și au fost așa pe rapid, în care mulți oameni au discutat despre alte treburi și s-a spus că chiar și ceva țeavă a dispărut în timpul tăierii sau pe parcursul acestor lucrări, unde primăria am cerut și mi-a pus la dispoziție nu un proces verbal de predare, mi-a pus la dispoziție inventarul conform unei ordonanțe de guvern care în 2002 a fost dată de Adrian Năstase, în care spunea în felul următor: toate comunele, orașele, municipiile cutare care au dețin și au în ăsta sunt obligate de a avea un inventar a bunurilor, materiale sau așa mai departe a comunei sau a orașului sau a municipiului. Aici s-a constituit o comisie de evaluare a inventarului Comunei cu Cerdea, în care pe vremea respectivă era domnul, Dumnezeu să-l odihnească, Coman Petru era primar, viceprimar cred că era domnul Olteanu Ioan, și în comisie au fost 7 oameni care au votat inventarul comunei. La cererea mea de punere la dispoziție a procesului verbal de predare a țăvii de către cetățeni, mi s-a pus doar copia inventarului făcut în anul respectiv, în 2002, în care ne arată că da, comuna Bord, satul Bord are 4560 și nu știu câți de metri de țeavă. Era doar inventar, deci toate bunurile nu sunt predate. Nu, dacă primăria deține un act și poate să-mi pui la dispoziție că este proprietară, nu că sunt inventariate. Inventarul este una și proprietatea este alta. Ele sunt datate din 1993 și preluate în inventar, că normal la inventar trebuie să se scrie tot ce este pe domeniul public. Și de aceea au intrat, dar nu există nimeni, nu poate să spună că cetățenii Comunei Bord au predat țeava primăriei Comunei cu Cerdea, deoarece sunt chitanțe, facturi care au plătit toți lucrările respective, inclusiv regulatoarele și ceasurile de gaz și tot ce au fost pentru instalațiile respective. Bun. Și încă o problemă mai puțin delicată. După 5 luni de zile de la evenimentul sportiv pe care s-a derulat în Comuna cu Cerdea, Cupa Prieteniei, domnul primar contactează unul din reprezentanții unei echipe care a participat la turneul respectiv pentru cum să vă spun, al pune într-o situație de a spune că și de a-l chema să semneze o hârtie în care spune că a luat banii din premiul respectiv al turneului de fotbal, unde băiatul respectiv i-a spus: domnule, eu nu am nimica. Nici n-a durat a doua zi, a fost chemat de un reprezentant din partea primăriei, tot așa, pentru a semna cum că el a primit banii respectiv din premiul respectiv, dar noi nu aveam nicio obligație, de exemplu, în turneul respectiv să semnăm ceva, deoarece nu am făcut un contract și acel turneu a fost făcut
organizat de Primăria Comunei cu Cerdea. Și pe lângă asta, pe lângă cei 15.000 pe care Consiliul Local i-a votat și încă nu știm ce s-a întâmplat cu banii respectiv, fostul viceprimar a mai încasat câte 500 de lei de la fiecare echipă de fotbal care a participat la turneul respectiv. Și pe această cale i-am făcut plângere la DNA și legea își va face, sigur, își va face dreptate pentru așa ceva. Și în continuare vă mulțumesc încă o dată tuturor celor care sunteți și țineți aproape de a avea informațiile cele mai bune și îmi cer scuze dacă v-am deranjat sau v-am supărat cu acest eveniment din 25 ianuarie, dar este ziua națională, ziua în care principatele române s-au unit în 1859 și a dat dublu conducător pe Alexandru Ioan Cuza. Deci să știe și ceilalți care nu au participat că acest eveniment a fost făcut pentru comunitatea din Comuna cu Cerdea, Șeulia și Bord și nu a fost un eveniment special făcut pentru Potor Ioan. Pe această cale, cei care înțeleg și știu despre ce-i vorba, am rămas pe ultima 100 de metri, în care vreau să vă zic și la cererea mea de la Căminul Cultural, am depus o cerere în care am cerut gratuitatea acestui eveniment, la care doamna inspector îmi spune, mergeți la primarul pentru să vorbiți cu primarul. Eu am 2 procese, sunt angrenat cu primăria și cu domnul primar și am trimis să meargă dânsa pentru a-mi da un răspuns concret. S-a spus conform legislației și am și adresa, conform legislației și hotărârii de Consiliu, numărul 68 sau cam așa ceva, taxa căminului de închiriere este de 500 de lei. Am achitat, dragii mei, dar să știți că nu este corect, deoarece când cineva se angrenează să facă un eveniment cultural și mai ales de o zi națională, eu cred că trebuie să beneficieze de câteva lucruri pe care trebuie să le avem în vedere de acum înainte. Pe această cale vă mulțumesc încă o dată. Ioan Potor, consilierul tuturor cucerzenilor, șeulenilor și bordelilor. Sănătate vă doresc!